Te salut! În minutele următoare am să-ți prezint beneficiile produsului Forget White, un produs 100% natural pentru scalp și păr. Forget White este primul produs de repigmentare 100% natural din lume, iar ca și beneficii înlătură definitiv mătreața, vindecă scalpul de scoame, iritații și prurit, oprește căderea părului, facilitează apariția de fire noi în foliculii pilari și repigmentează firele de păr, scalp, perciuni, sprâncene. Forget White este fabricat în Statele Unite de către brandul Valentino de Salva Ltd, brand care poartă și numele inventatorului. Din ingrediente regăsim vitamina A sub formă de beta-caroten, vitamina C, vitamina K, acid folic, acid linoleic, omega-3 și resveratrol. Forget White Phytokeratin este o formulă 100% organică potrivită pentru toate tipurile de păr. Amestecul de uleiuri Forget White, o combinație echilibrată de antioxidanți și acizi grași nesaturați, acționează izolând și protejând rădăcina firului de păr, astfel încât este împiedicat procesul de oxidare a melaninei, pigmentul care dă culoare firului de păr. Oprind procesul de oxidare, melanina poate acționa din nou, iar firul de păr își recapătă culoarea naturală. Ce aduce nou acest produs este introducerea unuia dintre cei mai puternici antioxidanți cunoscuți în lumea științifică actuală, resveratrolul, care protejează și catalizează producerea reacțiilor biochimice din complexul pielii. Acum să urmărim și câteva rezultate obținute în urma folosirii produsului Forget White. Uleiul se aplică pe scalpul curat și uscat, se masează până pătrunde în pielea scalpului și trebuie lăsat să acționeze între 4 și 8 ore. Pentru spălatul părului recomandăm un șampon cu pH neutru. Un flacon de Forget White conține 50 de ml de ulei suficient pentru 30 de zile cu aplicare zilnică. Aici avem un caz de repigmentare naturală. Trebuie știut faptul că părul scurt grăbește procesul de repigmentare. Rezultate remarcabile în ceea ce privește repigmentarea se obțin și în cazul persoanelor mai în vârstă. În această imagine, de exemplu, avem părul aproape alb în partea stângă, iar în partea dreaptă părul repigmentat, la fel pe cale naturală. Afirmam la începutul acestui material că produsul Forget White poate fi folosit și pentru îndesirea părului. Aici avem o dublă acțiune a acestui produs, repigmentare plus îndesirea podoabei capilare. Este recomandat și pentru persoanele care se confruntă cu o cădere excesivă a părului. Aici, în acest exemplu, după 4-5 luni de folosire, observăm o reducere semnificativă a căderii părului. Aplicat cu regularitate, produsul poate oferi rezultate spectaculoase chiar și într-un timp mai scurt. De exemplu, aici avem îndesirea părului în doar 3 luni de zile. Rezultate eficiente s-au obținut și în cazul psoriazisului. Dacă tu te confrunți cu această problemă sau cunoști persoane în jurul tău care se confruntă cu această problemă, Forget White poate fi una dintre aceste soluții. Aici, în acest exemplu, avem Forget White aplicat timp de 4 zile, iar pozele vorbesc de la sine. Uleiul se poate achiziționa de pe site-ul forgetwhite.com în două variante. Prima variantă cuprinde 2 flacoane de Forget White, suficiente de la 2 până la 4 luni de zile, la prețul de 550 RON. Transportul este gratuit în toată Europa. A doua variantă conține 4 flacoane de Forget White la prețul de 750 RON, cu o durată de utilizare de 4-6 luni, la fel transportul gratuit oriunde în Europa. Intră pe site și comandă setul potrivit. Pentru a comanda unul dintre aceste pachete ai nevoie de un cod de licență, cod pe care îl vei obține de la persoana care ți-a trimis acest video. Pentru un scalp și un păr sănătos, folosește Forget White.